Penitenciarul Doftana. Un loc care am vrut mereu să-l descoper. Iar faptul că e interzis să intre aici mă atrage cu atât mai mult. Răcoare, ca la răcoare. Aici trebuie să urc la etaj. Ia să vedem pe aici. Scara e ruptă. Nu recomand nimănui. Cam așa arată o celulă. Intră un pic de lumină. Na. Din câte se spune, de aici nimeni n-a scăpat. Nu a reușit nimeni să evadeze. E o adevărată fortăreață. Asta e o altă aripă penitenciarului. Destul de degradată. Nu mă mir că este interzis să intri. Ți-ar putea cădea în cap oricând ceva. Bun. Să cercetăm mai departe. O scară, hai să urcăm. Peretele ăsta arată încă destul de bine. Se pare că tencuiala a mai rezistat. Cam așa arată interiorul, tencuiala asta. Wow. Wow. Hai să mergem întâi în partea dreaptă. Wow. Ce-a picat o bucată destul de sănătoasă.
Da. Extrem de degradată. Se pare că celulele astea erau un pic mai umbrite aici. Probabil pentru o altă categorie de deținuți. Și condițiile erau în funcție de gravitatea faptelor pentru care era incriminat să stai aici. Wow, cât de mici erau celulele astea. Extraordinar. Wow. Și aici mai e o bucată de tencuială destul de celula asta. Arată destul de autentic. Tencuiala originală. Să facem un pic de lumină. Nimeni n-a scris nimic pe aici, pe pereți. În timpul condamnării, cred că nici n-aveai cu ce să scrii. La strictețea care era aici, greu de crezut așa ceva. Stinge lumina. Partea asta pare a fi și mai degradată. Wow. Da. Hai să ne întoarcem pe partea asta. Haide să ne întoarcem pe partea asta acum. Aici mulți oameni și-au găsit sfârșitul și n-au mai ieșit. Extrem de rece și la ora actuală închisoarea asta. Gardienii se puteau plimba și pe sus și pe jos. Să vedem, găsim ceva scris acest pereți. N-ai, nu cred că aveai voi. Ți-o luai grav dacă mă zgâleai. Ți-o luai grav. Ți-o luai grav aici. Ok. Aici. Tot celule, dar partea asta e dărâmată. Practic, pe acolo se intra.
Și aici era undeva în spate. Cred că cel de-al doilea rând de celule erau spate în spate celulele. Uitați-vă cum se deschideau geamurile la vreme să iei un pic de aer. Da. Oricum blocul ăsta e călcat foarte des de oameni, mai ales de amatorii de adrenalină, să zic așa, sau de așa numiții exploratori urbani. Așa. Aici se spune că a fost închis și Nicolae Ceaușescu, da, nu mai mult de 2 luni de zile. Da. Cred că era insuportabil să stai și o săptămână. Condiții de o strictețe ieșită din comun, după cum se poate observa. Probabil pe aici se plimba gardianul, așa dădea o tură. Cam ăsta era traseul lui. Spate acolo se văd niște celule mai sănătoase. N-aș îndrăzni să merg pe aceste fiare. Deci 3 nivele, 1, 2, 3 nivele. E ceva. Uitați-vă cât de mică este o celulă. Care aveau ocazia să puteau privi prin gratii vecinii din aripa cealaltă. Acolo se pare că e o celulă care încă mai are geamuri. Bine, sparte, dar le mai are. Să văd dacă pot să ajung acolo. Multe persoane preferă să vină aici noaptea. De ce? Mi-e greu de înțeles. Mi se pare foarte dificil și ziua să explorez locul ăsta. Barem să te mai duci noaptea pe aici. Da. Graffiti peste tot. Aici am urcat. Sincer să fiu, nici nu mai știu pe unde am. Unde am venit?
Ah, ok. Pe partea asta am intrat mai devreme. Da. Extraordinar de degradată. Ok. Oh. Partea asta e distrusă complet. Chiar foarte distrusă. Nu știu ce plăcere ar putea să-ți ofere locul ăsta noaptea, să vii. E foarte anevoios și așa. De cercetat. Aici am fost. Deci, cu etajul am terminat. Bine, mai era un etaj. Dar acolo nu se mai poate ajunge. Așa. Pe acolo am fost, pe acolo am fost. Hai să coborăm. Nu cred că mai avem ce vedea pe aici. Da. Cam atât a fost. Cu siguranță trebuie să aibă și un subsol, dar asta deja mă depășește, nu știu dacă s-ar putea ajunge acolo, pe undeva pe aici. Nu e nicio scară să cobori. Și chiar n-am văzut pe nicăieri. Asta bănuiesc că e o cameră unde stăteau autoritățile penitenciarului. Fiind o închisoare comunistă, automat pe aici a trebuit să organizeze și anumite evenimente culturale, să le numim așa. Dacă nu mă șel pe aici, pe undeva trebuie să fie și un teatru mic. Nu știu dacă e aici. Dar avea un teatru înăuntru. Pe aici am venit. Dar e destul de mare. Cam greu să memorez din prima. Care cu... Deci,
Etajul l-am făcut. Bun, asta e așa. Aș vrea să ajung acolo, sus. Ia să vedem. Pe unde am putea ajunge acolo? Pe aici am fost. Aici a fost. Wow. Cineva chiar a avut nevoie de piatra asta. S-a gândit să-și ia niște bucăți de la pușcăria asta. Oameni, ce oameni. Da. Aici avem. Ce avem? Intrare pe acolo. Intrarea prin față. Cred că era un sentiment ciudat. Erai adus aici ca deținut și treceai prin zidurile astea. Chiar că nu-ți mai vedeai scăpare. Nu-ți mai vedeai scăparea. Te demoraliza complet. Îți dai seama. Astea sunt curțile interioare. Cred că aici ieșai la plimbare. Dacă erai deținut, ieșai la plimbare aici, te învârteai într-un perimetru de ăsta. Vedem aici. Ce-o mai fi pe aici? Da, mă, uitați-vă aici. Asta ar trebui să fie un teatru ceva. Aici o scenă. Da. Uite, aveau dușul meu, erau niște condiții aici. Aici se vorbea despre una, despre alta. Wow. Și avea ca o cortină în spate. Wow, cât s-a degradat de mult. Totuși, sunt curios pe unde s-a ajungea la subsol. Bă, aici cineva are niște animale. A improvizat o ușă de-asta de penitenciar. Ok, e în regulă. Locul încă mai adăpostește niște suflete. Da. Exact despre ce vorbeam. Ce l-au astupat de pe vremea că nu se dărâmase acoperișul. Ok, ok, ok. Bun. Mă interesa și ajung sus acolo. Și hai să vedem pe unde se poate ajunge sus acolo. Trebuie să fie o ușă ceva. Ok. Deci, pe aici nu. Mai într-o dată. Totuși nu e chiar ca un labirint. Să intri pe o parte și să ai acces așa peste tot. Deci sus are cu totul și cu totul o altă intrare. Și asta, dacă pe aici nu, stai că m-am lămurit, aici era o scară și pe aici s-a ajungea.
Imposibil acum. Deci acolo chiar nu se poate ajunge. Da. Deci acolo sus nu avem cum. Măi, da. Totuși la subsolul. Sută la sută trebuie să fie și un subsol, un adevărat beci pentru deținuți. Beciul la unde e. Așa. Ok. Așa. Romica, ai fost pe aici, Romica? Ai fost, Romica? Na. Ți-ai scris numele, Romica? Să te pomenească lumea când vine pe aici. Of, Romica. Altă chestie care nu înțeleg eu în foișoarele alea, cum să ajunge? Nu pot să-mi dau seama. S-o putea ajunge. Nu mai exista vreo scară. Sau bă, te încurci total dacă ești pentru prima oară aici. Da. Crezi că pe aici am fost și pe aici, cred că am fost și pe aici. Ah.
Închisoarea are o construcție în oglindă. Jumate pe parte, jumate pe parte. Cum e pe partea din față și pe partea din spate. Da. Hai să vedem dacă putem ajunge sus, totuși. Ok. Aici. Deci asta e o cameră care dă între cele două coridoare. Aici e o intrare principală, să zic. Greu de ajuns. Wow. Wow. N-are cum să nu te miște locul ăsta când te gândești că aici au fost oameni închiși, torturați, oameni care și-au pierdut viața aici între aceste ziduri. Mai încercăm o dată să urcăm sus. Sper să avem baftă să nu pățesc ceva. Foarte șubredă construcția. Sunt curios să caut pe internet să văd câte celule erau aici. Așa pentru cunoștința mea. Bă, n-ai practic nicio șansă să te urci aici sus. N-ai cum să încerci așa ceva. E praf. Praf și pulbere.
să încerc să arm eu pe partea cealaltă. Pe partea cealaltă. Deci trebuie să o iau pe coridorul ăsta. N-ai unde să urci, practic. N-ai. S-a prăbușit. S-a prăbușit câte puțin, câte puțin toată. Ar fi fost foarte interesant locul ăsta să fi putut fi renovat și să fie vizitat de persoane. Da, uitați-vă cum a crescut copacul ăsta aici. Dacă mă vedeți alergând, nu mă constrânge nimic decât memoria de pe card, care e cam destul de redusă. Mi-ar fi plăcut să văd celulele de acolo. După cum se vede, și tencuiala pe pereți este destul de autohtonă, să zic așa. Nu riscăm când avem motive. Aici era o scară care ducea jos. Oricum, construcția a fost destul de solidă la vremea ei. Văd că fiecare etaj conține și piatră, și fier, și cărămidă. Dacă n-ar fi fost construit așa, n-ar avea cum să reziste zidurile astea în picioare până în zilele noastre. Hai să coborâm și pe scara asta. Nu pe aici am urcat, dar cred că am mai trecut odată. Da, am mai trecut odată. Oricum, cred că am luat la pas cam fiecare încăpere de pe aici. Și concluzia mea e că pe nicăieri nu te duce să cobori undeva într-un subsol, într-un beci. Deși tind să cred că există, că există niște celule
la subsol. Pentru deținuții care nu aveau voie să vadă lumina zilei și să stea acolo închiși în întuneric și în teroare. Da. Am zis să merg câte un foișor. Aici a fost ceva statui, dar oameni binevoitori au distrus. Da. Au distrus. Cum era interesant de văzut. Acesta era un bust. 100%. Ia să vedem. Exact, uite. Asta era un bust. Oare cine fi fost? Al cui fi fost acest bust? Nu se poate descifra. Nu găsesc niciun element care facea parte din capul persoanei. Asta e un pumn. Asta e un pumn. Da. Probabil ăsta, dacă nu mă șel eu, ar fi venit aici așa. Înțelegi? Da? Și ăla e un braț. Nu mai contează ce era, cum era. Hai să mai dăm o tură pe aici. Uitați, și o capră. O capră. Două. Trei. Capre. Patru. Cinci, șase, șapte capre. Aici, în vieriale, erau puși în lanțuri deținuții
antifasciști români, teroarea bestială și chinurile suferite nu au putut zdruncina voința lor dârză de a lupta și credința în victoria clasei muncitoare. Probabil piatra asta a fost pusă după ce s-a desfințat închisoarea. Aici probabil era o cameră tehnică. Da. Hai să vedem dacă putem ajunge la un foișor de supraveghere. Unul aici, unul acolo. Ia să vedem, mai filmează camera noastră. Încă mai avem spațiu, se pare. Hai să vedem. Da, deci eu am o nelămurire. Cum puteau să ajungă? Pe unde se intră în foișoarele astea de supraveghere? Pentru că nu văd nicio ușă prin care fi putut intra de aici, din curte. Uite un foișor spart. Ia să vedem pe acolo. N-aveai cum să scapi de aici. Deci n-aveai. Deci erau ochi peste tot. Ochi peste tot. De sus, de jos, din laterale. De oriunde.